Clădirea a fost abandonată câțiva ani și apoi Valeriu Bologa și asistenții săi de la Facultatea de Medicină din Cluj au reușit să obțină spațiul pentru un muzeu al farmaciei. Istoria Muzeului Farmaciei începe, de fapt, cu Iuliu Orient, un colecționar și farmacist și profesor de farmacie care de pe la 1890 a început să adune bunuri istorice legate de farmacie din toată Ungaria acelei perioade. Multe au fost expuse la ce era atunci Muzeul de Istorie, Asociația Muzeului Ardelean se chema, și colecția lui a fost expusă în 1917-1918. Acela este primul muzeu al farmaciei din Cluj. Bunurile au ajuns apoi la Facultatea de Medicină, un institut care s-a ocupat de organizarea, reexpunerea colecției Orient, împreună cu bunuri din farmaciile naționalizate, în Casa Hinz. Deci, al doilea muzeu al farmaciei, sau renăscutul muzeu al farmaciei, datează din 1954, în Casa Hinz. Iar peste câțiva ani, în 63, a fost redeschis de către Muzeul de Istorie. Deci, practic, colecția s-a întors de la facultate la Muzeul de Istorie, unde este și astăzi. Deci nu doar obiectele au o istorie, ci și muzeul cu obiecte are o altă istorie și e câteodată destul de complicat să ne lămurim ce s-a întâmplat cu aceste obiecte între timp.